Nimeni nu se aștepta la o asemenea răsturnare de situație. Cei doi fii al lui Florin Ciobă au fost încoronați astăzi la căpătâiul tatălui lor. Amândoi au primit pe cap coroane din aur. Cea purtată de Florin Ciobă a ajuns pe capul lui Daniel, pentru fiul cel mare fiind realizată o coroană din galben moșteniți de la bunicilor. Ne rog să binecuvântăm cu toate binecuvântările tale. Să faci din ei niște slujitori ai tăi. Daniel Ciobă moștenește și cea mai mare parte a averii pe care o deținea Florin Ciobă, susține apropiații familiei.